Cei mai buni matematicieni din toată lumea s-au întrecut pentru a obține rezultate la Olimpiada Internațională de Matematică pentru Studenți. Cea de-a 17-a ediție a avut loc în perioada 7-12 martie în Struga, Macedonia de Nord, la care au participat 86 de studenți din 24 de universități. La Olimpiada Internațională de Matematică au participat și 6 studenți de la Universitatea Tehnică Gheorghe Asachi din Iași. 5 dintre aceștia s-au întors cu premii, mai exact cu 2 medalii de argint și 3 de bronz. Studenții de la Universitatea Tehnică Gheorghe Asachi din Iași, care au participat la competiții, au fost aleși în urma unei selecții riguroase. 4 dintre ei urmează cursurile Facultății de Automatică și Calculatoare, iar unul la Facultatea de Electronică, Telecomunicații și Tehnologie Informației. Am obținut o medalie de argint. A fost o competiție grea, fiind acerbă, venind mai mulți studenți din diferite țări, fiecare fiind cel mai bun, dar au și meritat să merg pentru că am putut să reprezint și universitatea și în sine România în această competiție. Subiectele au fost grele. Da, au fost grele, dar după cum a spus și domnul profesor, frumoase pentru că puteai să le abordezi, găsești mai multe soluții. A fost o experiență chiar foarte interesantă pentru prima oară când ajung la un nivel așa de ridicat de performanță și e dovada muncii susținute de-a lungul anului. Am muncit foarte, foarte mult, cum mai zice și colegii mei, între 10 și 12 ore pe săptămână și am reușit să ne întoarcem 5 din cei 6 cu medalii, iar eu am medalii de bronz. A fost o experiență inedită, aș putea spune, pentru că au fost îmbinate atât emoțiile concursului, cât și distracția de după, așteptarea rezultatelor, premierea în sine. Din păcate nu m-am întors cu niciun premiu, dar sunt mândră de colegii mei care s-au întors cu medalii și acest lucru, când n-am primit niciun premiu, m-a ambiționat să lucrez mai mult. Pregătirea tinerilor pentru Olimpiada a început cu multe luni înainte și iată, fiind vorba despre studenți de excepție, rezultatele au fost pe măsură. Programul de pregătire în cadrul Centrului de Pregătire Performanță Matematică de la Universitatea Tehnică Gheorghe Asachi demarează undeva în luna octombrie cu o primă testare, o testare la care participă destul de mulți studenți. Dintre aceștia rămân într-o primă fază pentru ședințele de pregătire de performanță un număr redus, iar în final, din anul acesta, din cei 17 rămași în etapa a doua, au fost aleși cei 6, echipa care a reprezentat Universitatea noastră la Olimpiada Internațională. Ședințele pregătire însemnând o dată sau de două ori pe săptămână începând din octombrie, iar în ultima perioadă, în perioada premergătoare competiției, ședințe în fiecare zi care uneori depășesc 4 sau 5 ore. La Olimpiada Internațională de Matematică au participat studenți din România, Albania, Bulgaria, Grecia, Macedonia de Nord și Turkmenistan.